Ui la Jarvis, aproape sus. Ce pivote șoat. Ia uite, benzină pe lău. Dar nu găsesc, mă. Hai, ce prost am venit.
A? Unde ți-ai lăsat oamenii? A meu e mai sus, al tău uite aici în față. Omul? Unde e omul tău? Uite că jos acolo. Oamenii tăi. Eu zic de Johnny, boss. Las că Johnny nu e omul tău, oamenii tăi se ia de vârsta ta. De vârsta mea. Ce o săpat aici? Eu am dat pe sus, pe săpat. Uite ce o săpat. Hai, boss! Boxy! Hai! Uite asta aici, Adi. Hai că dacă urci am aici două cotiere pentru tine. Filmează, Adi, arată ăsta. Ăsta e dovada mea. Hai, dovada. Că nimeni. De neoprit. Ea doar cu toate filmează pe TikTok și de astea. Eu cu Johnny am fost a doua oară. Auzi că mai are ventilatorul încă. A treia oară, tati. Hai.
Stai acolo, Jarvis. Minute. Trei minute de jos până sus. Bârfe tot acolo. Asta aude, duce